Hei! Deci, e 1:30 ceasul și eu acum o să mă duc cu sora mea la mall în căutare de cadouri. Sper să găsesc ce-mi propun să găsesc. Chiar sper din toată inima să găsesc ceea ce-mi propun să găsesc. Pentru că, da, știu ce facem, să ne ducem duminică la ora asta la mall, știu. Plus că e în preajma Crăciun, știu. Să sperăm că o să avem unde să parcăm mașina. Deci, da, nu știu ce să mai zic, așa că habar n-am. Ne vedem mai încolo. Ok, deci eu acum am ajuns acasă. Doamne, deci, Doamne, am fost în mall. Bă, frate, n-aveai loc să mergi, efectiv, la cât de multă lume era. Și n-am luat nimic. Pentru că... Să merg joi să iau. Acum mă pun să editez vlogul care trebuie să apară azi, pentru voi care a apărut ieri. Și... da, revin după, adică cam vreo oră, două, pentru că atât am ia să editez videoclipurile. Când nu mă strădui, când mă strădui 3-4 ore. Și când mă strădui și mai mult, chiar mai mult. Ok, deci eu acum sunt la sora mea. Știu că n-am mai filmat de dimineață. Bine, dimineața e impropriu zis că era 1 ceasul, dar nu contează. Am fost la mall în căutare de cadouri, dar cred că asta v-am zis. N-am găsit nimic. Adică, da, chiar n-am găsit nimic. Și o să mergem... Eva, nu. Poate erau chestii, doar că nu le-au dat să bani. Eu n-am găsit nimic pe gustul persoanelor cărora vreau să le cumpăr cadou. Deci am uitat să vă zic ceva foarte important, deci sunt foarte fericită pentru că astăzi dimineață, nu, aseară, de fapt, la vreo 12 noaptea, am văzut la story, la... dacă o știți pe Save la Brand, e o familie din America. Face parte dintr-o familie din America, așa, în fine. Și am văzut la ea pe story că a pus o chestie despre niște căști din aia cu Bluetooth și eu voiam așa ceva. Ce? Să fie sănătoase. Și eu voiam așa ceva și văzând specificațiile lor și toate lucrurile alea și review-urile, am zis că wow, vreau așa ceva și le-am arătat lui mama și ghiciți ce? Mi-a dat comandă. Deci, da, sunt așa de fericită. Acum o să facem un brăduț foarte drăguț aici la sora mea acasă, pentru că s-a gândit ea să-și ia un brad mai mare și sunt foarte fericită. Sunt foarte curioasă ce o să zică pisicile despre brad, dar mai întâi trebuie să-l facem ca să aflăm.
Ce mănânci? Ce mănâncă? Waiting for the time to pass me by. Cringing in my sentimental mind.